Așa, mă. O altă chestie interesantă e prețul combustibilului. GPL-ul e sub 2 lei pe litru și asta e minunat. Am făcut plinul cu 58 de lei și acum trebuie să-l fac din nou, că e pe roșu. Și suntem aici în Shell, în Istanbul. Benzina am văzut că e dublu la preț, adică vreo 4,50 lei. Lux, a întâia.